Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin alături de voi cu previziunile pentru zilele ce urmează, pentru ziua ce urmează, perioada ce urmează. Vă rog tare mult de aici să luați informațiile cu care rezonați voi, ceea ce se pliază pe situațiile voastre de viață. Întrucât aceste informații sunt atemporale, vă pot fi utile din momentul în care voi accesați acest clip, indiferent de data la care o faceți. Eu voi construi mesajul în baza vibrației numărului 30, însă să știți că se pot aplica absolut oricând accesați voi acest clip. De asemenea, luați în considerare faptul că eu citesc energia din câmpul colectiv, nu dedicat pentru cineva anume în parte, și totul se prezintă la nivel de potențial. Viitorul nu există. În funcție de vibrația noastră și de intenția, decizia noastră ulterioară sau de acțiunile noastre, lucrurile se pot întâmpla sau nu. Nu aveți cum să rezonați toți cu această emisiune, sunt absolut conștientă de asta, însă puteți găsi sau regăsi aici o idee, o informație care vă poate fi utilă. Știu că planul era să vin către voi cu emisiunea pentru anul 2025, de îndată ce am început să studiez și să pregătesc materialul, am descoperit că este foarte mult de cercetat și de lucrat la acele informații, pentru că vreau să vă ofer statistic anumite lucruri care vor grăi foarte tare, pentru că există niște tranzite foarte importante. Anul 2025 este de departe unul dintre cei mai importanți ani, pentru că înseamnă se termină o lume și începe alta, sub o altă formă, complet diferită și complet nouă față de ceea ce știam noi până acum, unde vom fi nevoiți să ne adaptăm. Adaptabilitatea va fi cheia succesului pentru fiecare dintre noi în parte și alegerile pe care le vom face. Așa că este mult de studiat în spate, date statistice, trebuie să caut foarte amănunțit în efemeride, adică în pozițiile planetare de-a lungul timpului, să văd ce s-a întâmplat prin lume, să văd ce s-a întâmplat la nivel general, dar și foarte specific într-o situație anume, și mai durează puțin. Cel mai probabil în zilele ce urmează vom vedea și această emisiune. Astăzi vom vorbi despre vibrația numărului 30, care în tarot poate fi redată de Arcana Împărăteasa și Nebunul. Un început, ceva ce poate începe, încredere, ce iubești tu cel mai mult, încredere că poți avea lucruri bune, încredere că meriți, încredere și că îți poți reveni la nivel financiar, poate fi un nou loc de muncă, poate fi o nouă oportunitate, o nouă colaborare. Dincolo de aceste aspecte, prin perspectiva lui Richard Rudd, în cartea Cheile Genelor, avem ceea ce am menționat deja ieri, pentru că lucrează în parteneriat cu cheia numărul 29, și anume beatitudinea, lejeritatea sau dorința. Aici toate aceste lucruri, să știți că se corelează unele cu celelalte, iar tema unei zile pe o vibrație 30 este ceva de genul: ne bucurăm de ce avem, suntem mulțumiți cu ceea ce avem, putem face mai mult de atât, dar dintr-o stare de beatitudine, dintr-o vibrație a recunoștinței. Uranus își reia mersul direct în Taur. Împărăteasa este arcana Taurului. Asta înseamnă vești pe zona financiară, poate însemna tot ceea ce ține de corpul fizic, de zona gâtului, de voce, de comunicare, poate însemna inovație, poate ține de ceva neprevăzut, o surpriză, un eveniment neplanificat, neașteptat, tot de natură financiară, poate fi ceva legat de resurse, poate fi ceva legat de materie primă, poate fi ceva legat de nutriție, planuri pe care ți le faci. Este o zi plină de senzualitate, este o zi în care cel mai indicat ar fi să nu fim comozi. Oricând accesezi tu acest clip, ești împins, sub o formă sau alta, către inovație, către a privi problema dintr-un unghi atipic. Exact acesta este cuvântul zilei. Atipie. Poate fi inovație, poate fi rebeliune, poate fi nonconformism. Nu mă aștept ca toată lumea care mă ascultă să mă înțeleagă. Fiecare dintre noi se află la un nivel de conștiință, fiecare dintre noi are o experiență de viață diferită și prin unicitatea noastră transmitem și comunicăm diferit. Însă vă mulțumesc tuturor celor care mă înțelegeți, care îmi sunteți alături pentru vizionare și timpul acordat.
Uranus este deopotrivă coguvernator de vărsător cu Saturn. Și aici vorbim despre nou versus vechi, despre inovație versus structură, despre rebeliune sau despre a face ceva atunci când toți ceilalți îți spun că ești nebun. Avem aici numărul 27, cuvântul vrăjitoare și justiția vine. Magicianul. Îți faci dreptate cu mâna ta. Se poate crea o situație, un cadru, un context în care acțiunea ta să fie triumfătoare și în acest fel să simți că ți se face dreptate. De asemenea, este momentul în care tu să ridici sus steagul și să spui cine ești. Există posibilitate de progres aici, există cunoaștere interioară sau inspirație care vine din tine, din experiența ta de viață, din ADN-ul tău, din neamul strămoșesc. Ceva ce poate începe și de această dată lucrurile se pot dovedi a fi în favoarea ta, în funcție de acțiunile tale, desigur. Uite că îl avem pe Saturn aici. Avem o navă spațială, adică noi într-o stare superioară de conștiință față de cea în care suntem acum aici în planul fizic, în spațiul 3D, să nu îți fie frică să cânți, să nu îți fie frică să spui ceea ce gândești, chiar dacă poate părea o ciudățenie, așa cum am spus, atunci când oamenii îți spun că ești nebun, tu să crezi în tine. Știu că pe canalele de tarot toată lumea s-a obișnuit să fie sub o formă sau alta formatul emisiunii asemănător. Însă eu uite că sunt atipică. O am pe Venus în Vărsător și mie nu-mi plac lucrurile mainstream, care sunt toate la fel. Nu-mi plac lucrurile tipice. Eu iubesc unicitatea și originalitatea și egalitatea. Suntem toți egali în sensul că avem drepturi egale în acest spațiu și timp, însă nu sunt ca ceilalți și nici ceilalți ca mine. Așa că acesta este modul meu de lucru. Cine rezonează, mă bucur, cine nu, îmi pare rău, poate găsiți în altă parte pe cineva mai potrivit pentru voi. Ancora. Ceva ce poate începe acum și devine foarte stabil, un angajament ferm, un lucru foarte stabil, care începe acum și apare în viața ta. Rezultatul unor acțiuni din preajma acestei zile, din preajma acestor zile, poate deveni foarte stabil pentru tine. Nu pune presiune pe tine. Este o chestiune foarte sigură, în funcție de devotamentul și angajamentul tău față de ceea ce îți dorești. Câtă energie pui în lucrurile pe care ți le dorești. Pentru că ușor poate nu îți este, însă dacă dovedești că lucrurile sunt foarte bine organizate, urmezi o procedură foarte corectă în a face niște lucruri, ai învățat niște lecții, ai la nivel de conștiință lucrurile foarte clare și înțelegi legile universale, cauză și efect, ai doar de câștigat. Și muntele 21. Uite, avem 35, împărăteasa și înaltul preot și 21 sau lumea. Se încheie o perioadă plină de obstacole. Practic, ai capacitatea, ai posibilitatea acum să ridici piciorul de pe frână și să pornești către ceea ce îți dorești. Poate călătoria nu va fi ușoară sau poate nu va fi lină, însă de îndată ce te îmbarci în noua ta călătorie, în noua ta misiune, lucrurile vor deveni foarte stabile, sigure și pe lungă sau de lungă durată pentru tine. Atenție doar la încăpățânare. Pentru că, așa cum am spus, tema acestui an, una dintre temele acestui an, pentru că sunt mai multe, este adaptabilitatea. Nodurile lunare sunt pe axa Fecioară-Pești, care este o axa a semnelor mutabile, flexibilitatea. Să vedem la nivel de relații, plan material și emoțional. Ce se poate întâmpla?
Vă salut pe toți, vă doresc să aveți o zi minunată. Să vedem acum ce se poate întâmpla și ce schimbări pot apărea. Este momentul, oricât de greu ți-ar fi, să mergi mai departe, să te urnești din drum, să faci ceva. Acest ceva are legătură cu relația ta. Dacă ești singur, să încetezi un anume tip de comportament. Aici este o energie stagnantă. Este stabilitate, poate îți place casa ta, locul tău, unde ești tu, poate te-ai obișnuit într-un anume fel și pentru a-ți găsi un partener, este necesar, pe de o parte, să renunți la așteptări, iar pe de altă parte să devii foarte flexibil și maleabil în abordare. Există potențial de manifestare, de întâlnire a unui partener de viață, așa cum vă doriți voi, însă este nevoie de acțiune, să te îndepărtezi de ceva vechi și să începi să faci lucrurile într-un mod atipic sau să fii mai îndrăzneț, să fii mai curajos. Poate intra în viața ta o persoană foarte rapid, subit, care îți poate fi deopotrivă partener de viață, dar și foarte bun prieten, un om loial alături de care să trăiești în armonie. Pe de altă parte, pentru unii dintre voi aici este o idilă. O idilă care are la bază mult magnetism, multă energie sexuală, o idilă care nu este pe o vibrație foarte înaltă, care nu vă împlinește la maximum și cu toate astea sunteți suspendați în luarea unei decizii, amânați luarea unei decizii sau există un fel de idee, mă complac în această situație pentru că nu am curajul să schimb ceva. Iar energia vă îndeamnă către schimbare, vă îndeamnă către a face niște lucruri noi sau diferit, oricât de tare v-ar ține orgoliul vostru pe loc. Este o persoană care renunță la orgoliu aici. Pentru cei care sunteți în cupluri stabile, luptați cu încăpățânare, luptați cu vehemență pentru ceva anume. Este o vibrație a nerăbdării aici. Iar energia vă spune, stai puțin, fii mulțumit cu ceea ce ai sau toate la timpul lor. Încearcă să-ți temperezi puțin doza aceasta de nerăbdare, păstrează optimismul din ea, însă încearcă să te stăpânești pe interior pentru că lucrurile se întâmplă aliniat în timp divin. Poate fi vorba aici și despre niște așteptări care au legătură cu viața de cuplu, cu energia sexuală dintre voi doi, cu puterea de atracție dintre voi doi, care trebuie discutate sau care vă apasă sub o formă sau alta. Este o energie foarte puternică de foc și focul în general este un element bun, este cel care poate distruge însă toate celelalte elemente. În acest context, pentru a nu distruge ceea ce vă doriți, încercați să fiți foarte cumpătați în perioada ce urmează, pentru că lucrurile se aranjează. Pe de o parte, să nu-ți fie teamă să spui ceea ce îți dorești, dar să îți asumi ceea ce spui. Este ceva de genul, nu zăbovi prea mult, nu aștepta prea mult, dar nici nu te grăbi. Pajul de monede și 3 de monede. Pot fi chestiuni la nivel de cuplu, de relație, care implică planul financiar. Pentru unii dintre voi poate fi o relație de trio amoros care vă apasă, pentru care unii dintre voi aveți speranțe și știți ce spun despre speranță de fiecare dată. Ea creează gol, nu schimbă nimic, nu aceea este vibrația din care putem schimba lucrurile. Trebuie să spui ceea ce ai pe suflet, fără să fii furios, fără să fii agresiv, pentru că a venit timpul, însă, în egală măsură, nici nu spune ce vrei să spui la nervi sau cu furie, pentru că nu se întâmplă nimic bun. Pe de altă parte, la nivel de plan material, la nivel de trai zilnic,
în casa voastră. Apar niște vești pe zona financiară sau poate fi o zi foarte ocupată cu ai voștri copii, dacă aveți copii și sunteți căsătoriți într-o relație de cuplu. Diavolul, foarte mult magnetism, dar este și foarte multă energie dominantă. Este o zi, uite, în care foarte multă lume se va încăpățâna. Este o ispită pentru unii dintre voi. Poate fi o ispită care vă abate de la drum sau poate fi suprastimulare nervoasă, încărcătură emoțională care are legătură cu aspectul financiar al vieții voastre. Ceva ce nu vă dă pace, ce vă înfurie. Iar lucrurile, să știți că se pot rezolva. Regina de cupe, prin această frecvență a beatitudinii. Este o dorință aici la bază și a ieșit diavolul care vorbește despre dorință. Vorbește despre dorință la orice nivel, dar și despre dorință carnală. Deci pot fi aici situații de trio amoros sau situații în care poate unii dintre voi v-ați îndrăgostit de o persoană anume și persoana respectivă vă face avansuri, să spunem, înainte de a acționa, înainte de a te gândi că relația respectivă poate avansa, ia în calcul și faptul că poate fi mai multă atracție fizică între voi și discută orice s-ar întâmpla. Asumă-ți orice s-ar întâmpla ulterior, pentru că așa vei ști unde te poziționezi. Pe de altă parte, este o zi a indulgenței și vine cu dorințe. Uranus intră în Taur și acum ne aduce pofte. Poftă de dulce, poftă de mâncare bună, anumite pofte sau cheltuim bani pe lucruri scumpe sau pe lucruri fără de care putem trăi. Să aveți grijă și la aceste lucruri. Pe de altă parte, poate fi aici o discuție care te înfurie, dar care are legătură cu al tău copil, nu cu tine. Sau cineva se poartă imatur și rolul tău este acela de a ordona puțin lucrurile, oricât de tare va fi nevoie să te impui în acest sens. Poate fi vorba și despre faptul că s-ar putea să ai senzația, sau chiar așa să fie, despre celălalt că manipulează situația sau că spune ce vrea, înțelege doar ce vrea, vrea să aibă dreptate în totdeauna. Nu-ți fie teamă să spui și tu ce ai de spus, pentru că altminteri este un fel de situație pe perioadă nedeterminată care nu se schimbă. Ceva trebuie să se schimbe. L-avem pe Pluton în Vărsător și pe Mercur în Vărsător. Iar aceste două arhetipuri planetare ne invită acum în semnul Vărsătorului să ne schimbăm mentalitatea. Este o schimbare de mentalitate aici și poate fi și ceva de genul de la o energie toxică sau de la ceartă la iubire. Trofeul 31 este o îmbinare între Arcana Împărăteasa și Magicianul. Ce iubesc eu, obțin o victorie, reputația, succes. Poate fi o mică luptă pentru putere în cupluri în perioada ce urmează, dar poate veni din cauza că unul dintre voi are stima de sine foarte scăzută și atunci intră în defensivă. Ambiție și succes. O soluție. Poate fi o achiziție imobiliară aici, o discuție despre un spațiu locativ, Marte este în Rac în retrogradare, despre casă, sau poate fi o discuție despre socri, despre părinții partenerului tău sau despre părinții tăi, ceva ce se liniștește acum, ceva ce se clarifică. Mai poate fi vorba și despre o promovare sau despre antreprenoriat, despre o hotărâre fermă de a începe o afacere pe cont propriu pentru unii dintre voi. Regina de cupe din nou, aceasta este beatitudinea despre care vorbeam la început și despre faptul că o intenție a fost trasată. Există aici o sămânță, un sâmbure care a fost deja plantat și în acest moment, cu cât sunteți mai mulțumiți și mai încrezători în activitatea voastră profesională sau în spațiul pe care vi l-ați creat, în viața pe care v-ați creat-o voi la nivel financiar, cu atât mai bine vă va fi. Este o nouă oportunitate aici la nivel financiar de câștiguri în plus. Loc de muncă în plus, o colaborare, câștiguri în plus, o mărire, depinde de situație. Este
Acest Pluton învărsător care vă deschide niște oportunități, dar implică satisfacție personală, implică o bucurie, implică o dorință care se poate manifesta cu foarte multă lejeritate. O înțelegere, cădem la o înțelegere la nivel financiar și dacă ar fi vorba despre împărțirea unor bunuri. Trebuie să ai un pic de curaj, dar nu te duci în cealaltă extremă către furie sau către agresivitate. 3 de cupe. O perioadă care îți poate aduce bucurii în această zonă financiară, o perioadă de planificare despre cum să îți poți îmbunătăți zona financiară sau despre cum poți fi tu mai prosper. Și 7 de monede. Nu te grăbi, dar nu sta prea mult pe gânduri. Ceva va da roade aici. Ești pe punctul de a-ți schimba locul de muncă sau ești pe punctul de a lua o decizie sau ar fi bine să evaluezi lucrurile acum înainte de a lua o decizie. Bună aprilie! Pe sezonul Berbecului, o inițiativă. Neptun intră în Berbec, Saturn intră în Berbec. Nu intru în detalii pentru că voi vorbi despre asta în clipul special dedicat anului 2025, însă Neptun și Saturn în Berbec au cam făcut ravagii de-a lungul timpului. Asta înseamnă în felul următor. Fă-ți planul, mai înseamnă și următorul lucru. Visul care acum poate deveni realitate sau ce este real și ce nu. Îți mai place sau îți place la nivel financiar ce faci acum, da sau nu? Poți avea parte de ceva, de un loc de muncă, de o activitate unde să fii plătit și să primești și bani în schimbul acestei activități. Să fii și plătit pentru asta. Până în luna aprilie, sau este acest indiciu al Berbecului, care poate fi antreprenoriat. Anul nou, de drept, începea la data de 1 aprilie și pe vremuri, foarte mulți dintre oameni, până s-au mulat sau obișnuit cu calendarul gregorian, sărbătoreau începutul anului nou la data de 1 aprilie. Iar ei au fost făcuți proști, nebuni, Fool's Day. Tocmai de aceea avem noi 1 aprilie te-am păcălit. Pentru că i-au păcălit pe ei să treacă la anul calendaristic așa cum îl avem noi acum, care începe la data de 1 ianuarie. Deci este un nou an pentru tine, un nou început. Care apare în funcție de cum acționezi tu. La nivel emoțional sau medical avem 3 de spade, 7 de cupe, pajul de cupe și 9 de cupe. Foarte multe cupe. Emoțional s-ar putea să fii dat peste cap, să ai senzație de plâns, să fii trist și să nu știi de ce, sau să simți că ceva nu funcționează bine. Este această undă de confuzie, este un eveniment sau o situație sau o perioadă care s-ar putea să te copleșească puțin, sau să te simți tu puțin copleșit. Prin perspectiva lui 3 de spade aici și 7 de cupe, putem spune că ești foarte confuz și nu știi către ce să te îndrepți. Pajul de cupe spune în felul următor. Beatitudine, lejeritate și dorință. Dacă tu ești liniștit în acest moment și mulțumit cu ceea ce ai și nu te stresezi foarte tare, adică nici nu te dai bătut, dar nici nu accelerezi, pur și simplu ești calm, vei reuși să îți duci la bun sfârșit toate planurile și toate proiectele. Pe de altă parte este vorba despre captivitate. Te simți captiv, simți că nu îți poți îndeplini o dorință. Poate fi pentru unii dintre voi. Și atunci vine acest 3 de spade și lovește sub centură, în sensul că aduce pesimism. Stați liniștiți, urmează aspectul favorabil între Soare și Jupiter, care ne schimbă starea, aduce bună dispoziție și optimism, aduce mai multă încredere în noi și mai multă vitalitate la nivel de corp fizic. Limfa, sistemul limfatic, eliberarea de toxine, poate fi și o anxietate de separare aici,
pentru care vă puteți liniști, pentru că veți avea un deznodământ fericit. Acesta este potențialul. Asistenta medicală sau cercetarea. Cercetează bine ce te doare pentru că primești răspunsul. Și regele de monede. Poate fi vorba despre partenerul vostru de viață sau un tată sau o figură paternă din viața voastră care are aceste provocări, sau este vorba despre starea voastră financiară sau despre stabilitate, siguranță, pentru că l-avem pe Marte retrograd în Rac. Mă tem de viitor, aspectele din Vărsător, și nu știu dacă sunt în siguranță. Dacă te temi de viitor și te temi pentru siguranța ta, la nivel material, la nivel general, toată lumea în care trăim îți va confirma această temere. Ridică-ți vibrația și ai încredere. 7 de cupe. Un răspuns pe care poate îl aștepți sau o decizie din partea cuiva. Ești contrariat. Și regele de cupe. Să știi că intri în rezonanță cu cineva. Până la urmă, tu și cineva anume ajungeți la aceeași părere. Ajungi la aceeași părere cu o anume persoană de interes, cu cineva în această perioadă. Dacă te contrazici sau te-ai contrazis cu cineva sau nu știi ce decizie să iei, până la urmă afli și știi. Și uite, îți poți lua un angajament ferm sau te liniștești. Te ajută cineva, drag ție sau o persoană anume, să iei o hotărâre importantă. Ce prețuiești tu cel mai mult? Împărăteasa vine cu ce iubești tu cel mai mult pe lume și vei obține lucrurile care te fac fericit, ca să zic așa. Fericirea este o stare, dar îți aduc fericire de moment, să spunem. Te liniștești tu. Să vedem ce ne spun și talismanele. Este o persoană cu care porți o discuție sau cu care te-ai contrazis și care nu voia să renunțe la o idee foarte rigidă, care își schimbă punctul de vedere. Uite, odată ce stabiliști ceva, așa rămâne. Pace, liniște și armonie. O situație în care clarifici un conflict și ajungi la pace. Agreați ceva, te eliberezi. Pleci într-o nouă călătorie, începi un proiect nou, începe ceva nou în viața ta și asta îți oferă ție libertate, lejeritate mai multă. Ești constanta mea, uite exact ce spuneam legat de Uranus în Taur și mâncarea, corpul fizic, sănătatea, sistemul endocrin, poate fi tot ceea ce are legătură cu gâtul și cu gura. Atenție la mâncat compulsiv sau este o nevoie de a avea o certitudine, de a te ști, de a ști pe cineva în siguranță. Și ești îngrijorat și intervine aici împărăteasa și asul de monede, care spune stai liniștit, pentru că poți schimba lucrurile sau poți face ceva nou, sau stai liniștit pentru că îți revii. Uite, este o ofertă, este o soluție pentru provocarea sau stresul tău de acum. Cartea de bucate și copacul. Încearcă să mănânci sănătos sau să începi să verifici zona nutriției, ce mâncăm, ce facem, reparații pe care le poți face sau poți corecta niște proiecte, poți remedia niște situații care au părut complicate. Bucură-te de lucrurile mărunte, de lucrurile mici, starea de beatitudine. Poți schimba ceva foarte complicat în ceva foarte ușor. Din nou, ideea de gastronomie și de nutriție, mănâncă echilibrat sau atenție la ce mănânci. Pe de altă parte, este un desert, ceva dulce, în sensul că dacă ajungem să stăm de vorbă până la momentul în care servim un desert, înseamnă că am agreat asupra unui lucru. Înseamnă că este bună situația, bun deznodământul. Un concert la care mergi sau vocea ta este auzită. Discuți cu cineva și este vibrație înaltă. Fă tu tot posibilul să fii cel matur dintre cele două părți care discută sau este vorba despre un nou început care acum începe să crească. Trandafirul este floarea, planta cu cea mai înaltă vibrație. Și aici avem inițiala D, da,
o confirmare că ceva crește. Pe de altă parte, pentru unii dintre voi poate fi o sarcină sau poate fi un început de relație sau în relația actuală pe care o aveți de făcut. Este ceva ce se schimbă. Vă simțiți ușurați. Aveți o certitudine că lucrurile pot merge mai bine. Vă simțiți importanți, vă crește stima de sine și foarte multă senzualitate pe deasupra. Vă privește cineva senzual, dar blând deopotrivă, dacă scăpați de acea atracție foarte ispititoare, să-i spunem, din arcana diavolul. Vă mulțumesc tare mult. Concluzia zilei este de îndată ce iei o hotărâre, nu face lucrurile pripit, agresiv sau furios, ai un pic de răbdare, dar nu uita să pleci din loc. Trasează-ți intenția și croiește-ți singur drumul, croiește-ți singur momentul potrivit. Această vibrație 30, cheia genelor 30, are legătură cu soarta, iar soartă, soare, ta. Asta înseamnă soarele tău, tu ești soarele tău, tu ești cel care îți poți schimba destinul și vă explic într-o emisiune diferită ce am vrut să spun cu asta. Vă mulțumesc tare mult, să aveți o zi minunată, o perioadă minunată, să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!